Astăzi vizităm Haarlemmerhout. Haarlemmerhout este cea mai veche pădure urbană din Olanda. Pe lângă faptul că sunt numeroase atracții turistice acolo, printre care o fermă, sunt niște căprioare, am înțeles o fântână foarte interesantă cu niște personaje dintr-o lectură clasică olandeză, dar este și clădirea care reprezintă obiectivul călătoriei noastre, se numește Pavilionul Welgelegen, Welgelegen, care are și o istorie foarte interesantă. Așa că astăzi mergem să vizităm această clădire foarte veche și foarte importantă în istoria Olandei și ne vedem pe drum și ne vedem și în parc. Pădurea este formată din 3 zone. Kleine Hout în partea de est, care funcționează ca un parc, Groothout în vest, care este pădurea orașului, și Eidenhout, cu vila cu același nume, construită în 1793. Pădurea a fost defrișată de 2 ori. Prima dată în 1426, ca urmare a unui conflict între 2 clanuri de nobilime, iar a doua oară în 1572, ca urmare a asediului spaniol. În 1603, pădurea a fost replantată. Gata, am ajuns, ne îndreptăm spre intrare. Mi se pare un parc extraordinar pentru plimbat, pentru părinți, pentru copii și mai ales că, iată, avem deja pădurea adusă în mijlocul orașului. Ia uite ce avem aici. Am ajuns la o intersecție unde acolo avem o fermă, e acea fermă de animale și pe acolo, pe partea asta pe aici, nu știu dacă se vede foarte bine acolo, scrie Midget Golf. Din păcate este închisă ferma, nu putem intra. Sunt câteva animale care se văd. Este acolo o lamă, acolo în depărtare o oiță. Și acolo în depărtare se mai văd câteva animale, dar din păcate sunt prea departe să le vedem bine. Și acolo la stânga vedem că este și un spațiu de joacă. Cu siguranță aș vrea să revin când se va deschide, să vin și cu Eric aici. Chiar dacă suntem în mijlocul orașului, aici în pădure este un aer incredibil. Din câte îmi dau seama, ar trebui să ne apropiem de pavilionul Welgelegen.
spuneam, clădirea aceasta are și o istorie foarte interesantă. În 1769 ea a fost cumpărată de Henry Hope, un bancher al acelor vremuri. Avea o putere de influență foarte mare în această zonă și a construit chiar în zona parcului, unde se află acum această pădure Haarlemmerhout. Și nu doar că a cumpărat zona și o bună bucată din parc, dar a și renovat și reconstruit o foarte mare porțiune din acest pavilion, din acest palat. Așadar, construcția noului palat pe care l-a preluat a durat 5 ani și s-a finalizat în 1789. 5 ani mai târziu, el a fost nevoit să părăsească Olanda și să se mute în Londra. Acesta i-a lăsat clădirea lui fratelui său, John Hope, care în 1808 a fost nevoit, din cauza ocupației franceze, să o vândă către Louis Bonaparte, nimeni altul decât fratele lui, Napoleon Bonaparte. Louis Bonaparte nu a avut parte de o ședere foarte îndelungată aici, doar 2 ani, pentru că 2 ani mai târziu, fratele său, Napoleon Bonaparte, l-a forțat să abdice de la tron și astfel clădirea a revenit lui, care mai târziu a revenit statului olandez. Cam asta este pe scurt povestea acestui pavilion, Velhelhen. Momentan, bineînțeles că este închis din cauza pandemiei. Sper că atunci când vom trece cu bine peste toate astea, să-l putem vizita și în interior. Cam asta a fost pentru astăzi. Până data viitoare, eu vă doresc toate bune și să ne vedem sănătoși. Ciao!